Persoana care n-a greșit niciodată, n-a încercat niciodată ceva nou. Educația este ceea ce rămâne după ce ai uitat ce ai fost învățat în școală. Viața este precum mersul pe bicicletă. Ca să îți păstrezi echilibrul, trebuie să mergi mai departe. Puterea atrage întotdeauna oameni de joasă moralitate. Ce faci pentru tine, dispare odată cu tine. Ce faci pentru alții, rămâne pentru eternitate. Secretul creativității stă în a ști cum să îți ascunzi sursele. Nu că sunt eu atât de deștept, pur și simplu petrec mai mult timp cu problema.